Ok, salutare, eu sunt Marius, iar știți că am mai postat un videoclip cu Double on Turntable cu un USA. Un USA, trebuie să focalizat, dar în fine, dacă le vedeți invers. Putem să urc, oricum. Ok, dar asta să pun camera asta. Astăzi vom încerca alt trick, pe anume swing underbar cu in. Știu că nu este un trick foarte greu, dar încercăm. Fail. What the fuck? Oh. Atât. Ok, cam și atât și cu acest episod. Nu uitați de like. Eu am fost Marius și ne vedem în data viitoare. Pa, pa!